făcut sute de mii de euro din cripto și i-am pierdut pe toți. Boom, gone. Canalul ăsta nu e despre posing, Lambo, e plin de schemuri pe internet, plin de cursuri și de oameni care îți promit ei cu tare și cu tare și cu tare și vor să-ți ia bani. Eu nu cred în fake it till you make it. Nu simt să pozez în cine nu sunt. Vorbesc din ceea ce știu și am practicat. Adică prefer să zic, uite ce greșeală am făcut eu, ai grijă să nu faci și tu la fel. Nu vei găsi sfaturi de trading aici. În schimb, vorbesc de noțiuni precum limit order și stop loss în contextul de risk management. Viziunea este pe termen mai lung, de cel puțin un an. E pentru oameni care nu vor să țină bani în bancă, înțeleg ce înseamnă investiții, nu vor să facă gambling cu banilor. Pot să-ți ofer o bază de pornire solidă în cripto și să-ți minimizezi riscurile înainte să investești. Asta obții în primul rând prin educație. Înainte să te arunci cu bani, investește în tine. Baza de la care plecăm înainte de orice investiție în cripto este să înțelegem măcar că piața funcționează în cicluri. Sunt freelancer în domeniul foto-video de vreo 20 de ani. Mi-am dat seama că banii nu-i faci muncind pentru ei. Ideea e să pui banii să muncească pentru tine. Pentru mine cripto e ca un răspuns, ca o soluție la ce se întâmplă acum în prezent. Inflație versus Bitcoin, care e un asset finit. Filmez asta într-un apartament cu 2 camere, unde stau cu chirie, Plaiancului în București. Indiferent câte milioane o să fac, o să merg întotdeauna cu bicicleta și cu rolele. Pentru că iubesc să fac asta. Mâine postez un video cu cele mai mari câștiguri și cele mai mari pierderi pe care le-am avut până acum în cripto. Dacă rezonezi, follow me și ne vedem mâine.